Având în vedere aceste analize, având în vedere obiectivul declarat de la începutul campaniei, ca Republica Moldova să fie condusă de un candidat pro-european, împreună cu colegii am luat decizia să mă retrag din cursa electorală. Este o retragere tactică bazată pe responsabilitate politică, bazată pe analize sociologice și pe expertize profesionale. Și are la bază un obiectiv important, acela de a sprijini prin această decizie strategică ajungerea în funcție de președinte a unui om care va continua proiectul European Commons.